Avem aici un cârlig numărul 10, un bait screw, mini pop-up croco, banana ananas. E gata de dat la apă pentru a prinde un crap capital. Se și aude. Am avut un run agresiv. Dragilor, pe ultima 100 de metri, ultimele 30 de minute în care Bogdan s-a dat aproape bătut, a strâns 90% din echipament și mai are decât lansetele pe mal cu frâna slăbită. Gata, dragilor, și partida pe lacul dinamic alături de tovarășul meu Bogdan, care aici și-a luat bătaie. De data asta, da, mi-au revanșa. Calitate înainte de toate. Stai mă, că abia am început vlogul. I s-a rubus, bă. Hai că poate mai pornește vreo țâșnitoare de asta. Vă salut, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou vlog pescăresc. De data asta suntem alături de Bogdan. Mă bat cu țâșnitoare și mi s-a rupt buzba. Ia uite ce am pus găleata peste țâșnitoare, nu pot să cred. Dragilor, în episodul de astăzi ne aflăm pe lacul dinamic. De fapt, parcul dinamic, unde putem să și pescuim. Și cu ocazia asta o să vă anunț că o să începem o nouă serie pe canal care se va numi Urban Fishing sau ceva de genul, unde vom pescui în anumite locații prin București și în apropierea Bucureștiului, pentru că Dinamicul Park este localizat exact pe lacul Morii, între delimitările dintre Chiajna și Militari. Iar înainte să înceapă acest videoclip, dragilor, v-aș ruga pe toți să apăsați pe butonul de subscribe, pentru că 95,8% din persoanele care vizionează acest videoclip nu sunt abonate la canal și v-aș ruga din suflet, pentru că asta ar însemna pentru mine o mică susținere din partea voastră. Și bineînțeles să apăsați și pe butonul de like, să opriți și țâșnitorile în sfârșit, ca să văd ce fel de conținut vă place vouă să vizualizați. Și pe butonul de subscribe, pentru că este ca o mică susținere a canalului și să ne strângem un număr cât mai mare pe canalul Croco Carp Team. Bogdan, văd că încă se bate cu buzbarii, cu lansetele, cu bricheții. Ne aflăm pe standul 13, Bogdan pescuiește pe standul 14 și uitați cât de frumos arată. E un lac, deci pe cameră pare destul de mare, dar e un lac extraordinar de mic, unde poți să vii să pescuiești și cu 2 lansete, cred că e suficient. Sau să vedem în episodul de astăzi ce reușim să facem. Vom face, hai să mergem și până la Bogdan, până vă mai zic eu câte ceva. O să facem un pescuit simplu, cu momitoare, avem și un spomb cu care o să dăm cu lanțetele care pescuim, că n-am mai luat spombul după noi, oricum ne-am cărat cu ele pe jos, da, și bravo. Nu vreți să știți ce chin a fost. Bogdan este pe standul 14. Ia zi, Bogdan, cum? Ia uite-l, mâncava-și gura voastră. Băi, mi s-a rupt. Băi, nu cred. L-am decapotat un pic. Mamă, e în formă de W. Ia zi, Bogdane, cum o să pescuiești această partidă, având în vedere că ai avut super aventură. Da, cu buzbarii. O să pescuiesc cu 3 lansete, plumbing line cu săculeț, la cârligul after sau boilies mic. Nădim cu spombul și din săculeț și mai rămâne. Poate să bag ceva momitoare, vedem, ziua e lungă, avem o zonă relativ bună de pescuit, zic eu, unele dintre... E un stand extraordinar de mișto pe aici pe ăsta, mai ales că poți să pescuiești cu 2 lansete. Unde e? Asta cred că e căsuța. Deci el o să pescuiască în dreapta la căsuță și o să pescuiesc în stânga la căsuță, având în vedere că nu mai sunt pescari și n-are cine să ne încurce.
Zi, Bogdane. Ce să mai zic? Sunt supărat, mi s-a... Mai râde, mă, și tu. De la prima oră a început să înjură, oricum am înjurat amândoi că, v-am zis, ne-am cărat cu ele pe jos și nu doar lacul, și nu doar lacul dinamic, cât și, o să iau și eu pe aici pe unde am venit, cât și până pe lacul dinamic. Ne apucăm repede să montăm. Aici pe pontonul ăsta e un pic cam instabil, de-aia n-am ales să le pun pe ponton și o să le pun acolo pe verdeață, o să văd eu cum le înfiletez cu chiu, cu vai. Reușesc eu. Dragilor, nu uitați, vă mai spun încă o dată, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Și când ți-a zis că s-ar putea să fi lăsat tati copiii acasă? I-ai lăsat acasă. Da, bravo! Hai, du-te tu, băi, acasă! Mă, da. Și-a uitat swingerii acasă. Da. Asta e. Am plecat și cu grabă. În fine, ne-am mai relaxat că am văzut că suntem singuri pe lac. Cel mult poate mai vine un pescar, 2, dar deja oricum e târziu, e 6:30, pescuitul începe la 6. Reiau ce am zis mai devreme. Nu uitați să apăsați pe butonul de like ca să văd și eu ce fel de conținut vă place vouă să vedeți și dacă seria asta va fi apreciată, bineînțeles că vor veni și alte vloguri din Parcul Herăstrău, în primul rând, Parcul Carol, Tineretului și vedem ce lacuri mai sunt în București unde putem să pescuim și, în primul rând, pe lângă putut, să prindem și pește, pentru că aici Barim avem o certitudine că e pește. Dacă nu prindem, înseamnă că nu suntem noi în stare de nimic. Ce ai făcut? S-a rupt pe jumate? Le arunc în gârlă. Da, hai că am început ziua cum trebuie. O să revenim când rezolvăm problema lui Bogdan. Să vedem cum o rezolvăm, dacă nu trebuie să ducă până acasă să-și ia alți buzbari. Asta e. Revenim în scurt timp. Croco Carp Team, Croco Baits, calitate înainte de toate. Ia uitați-l pe Bogdan, nu știu dacă se vede. Aoleu! După ce a rămas fără buzbar, a venit cu tot cu rod, s-a dus până acasă. În fine, eu am apucat să le montez. M-am întors, am revenit la prima dragoste, rodpod. Și să începem pescuitul, că peștii ne așteaptă. Să sperăm că reușim să prindem baboi mari. După ce a rămas cu jumate de buzbar, acum a venit învingător. Să vedem dacă se mai rupe tot. Da, are mă cum. Avem 3 lansete. Asta o să o țin pe bilă solubilă și pe bilă critic echilibrată sau wafter sau vedem noi. Și aici avem 1, 2 baguri. Avem puțin porumb. O să dau vreo 10 spomburi așa de... Poate reușesc să strâng ciortanul acolo pe zonă. Sper să nu-l sperii. Și ce să zic, îi dăm drumul la pescuială. Gata, dragilor, am reușit și noi să ne montăm. Zi, Bogdane. Da, în sfârșit. Avem acolo standul lui Bogdan și acolo standul meu. Ale mele sunt puse pe pământ. Ale lui Bogdan trebuia să fie în apă, dar Trebuie. acum sunt pe ponton. Abia ce le-am dat la apă acum 2 minute. Așteptăm, să sperăm că plecăm cu același vibe bun cu care am venit. Oricum, dacă nu trage, le arunc în gârlă, că m-am cărat cu ele până aici și au fost și grele. Și ce să zic, vă mai zic încă o dată și o să vă tot repet: Croco Carp Team, Croco Baits, calitate Înainte de toate. și baftă! Baftă! Îl avem pe Luca în drill, lanseta 1. Vă pup, dragilor! După un sfert de oră după ce am făcut update-ul ăla, a venit o trăsătură mai apatică, așa, sus, jos, sus, jos, sus, jos, nici run, nici drop. Să vedem acum. Dacă am început așa bine, să sperăm că o să continuăm la fel de bine. Pe dedesubt.
Da, bravo, trage la 14. Păi și cum? Și cum trebuie să luăm noi din partea asta? Păi hai, scoate-l pe la mine. Da, ce am uitat să vă spun este că balta asta e și cu reținere până în 5 kg de pește sau 4. 4. Da. 100 de lei taxa. Să vedem dacă, mai ales dacă o ținem așa până la final. Îl topim. E perfect. Noi pescar nu ne descurcăm noi. Ia uite-l. Oho, perfect a venit. Schimbăm mâna cu care filmez. Cu care Ia filmăm. să vedem ce avem. Mamă, ce mic e! Vino mă încoa! Ăla-i, mă! Ia, dă-mi cu ține cu camera. Că-l iau eu pe monstru ăsta. Monstru din Loch. Are o bumbă pe el. Da. De la emoții. Hai să ajută afară. Ia să vedem la ce l-am luat pe ăsta. Da, lansat. Pe lângă asta. Da, tati, stai că îți dăm drumul acum. Îi dăm drumul bulimii? Da. Sau îl băgăm la sacoș? La sacoș. Are un kil. Cam așa. Pop. Un kil jumate are. Cam așa la aproxime și eu. Îi dăm drumul. Sigur trebuie să vină la mare și ăla mai mare și pe ăla îl băgăm la sacoșe. Pe ăsta îi dăm drumul. Ciortănel. Și lanseta numărul 3, că n-am apucat să vă zic. Tubilă solubilă, un cârlic de 6, subdimensionat, e un 8 de fapt. Și a plecat. S-a dus în adâncul. Vine și mai mare clar. O relansăm, haideți să vă arăt și montura. Avem aici un cârlig numărul 10, un bait screw, un mini pop-up croco cu banana ananas, galben, da, și ăsta stă exact, cârligul stă culcat și pop-up-ul, dumbbell-ul stă exact așa. Un plumb de 60 de grame, în câte țin minte, și ați văzut și voi, facem bag, pac, și îl dăm direct la apă. Croco Carp Team, Croco Baits, calitate înainte de toate. Revenim cu următorul și la Bogdan și la mine. Vă pup. Dacă am obosit cioctanul ăsta. Super baggy. Da, avem căsuța asta în față pe la vreo 60 de metri. Asta mi-a luat reper. Bine, căsuța asta ce nu vedeți voi pe cameră e că se mișcă stânga și dreapta. Eu nu dau peste Bogdan. Nu știu dacă se vede că se mișcă, nu știu dacă se vede. Uite, acum se mișcă, nu știu dacă se vede. Cred că se vede. În casă ești prost? Lasă acolo, că dădeam în casă. Păi n-ai văzut că dădeam în casă? Da. Lasă acolo, pleacă. E bine, trebuie Oricum să pleci. pescuiesc la intercepție cu primele două. N-am o regulă. Dacă avem activitate mare, s-ar putea să facem și niște trăsături live. Acum vedem. Dacă pleacă lansetele în 10-15 minute, clar. Ar fi frumos. Super bine ar fi. Vreau să mă duc să nădesc cu bulgări. Dar ea... Nu să mai duci! Nu mă mai duc, că ea plecat la bulimie, lanseta a treia. Spre tine. Lanseta pe boilies. Nu? Solubil spicy sausage. De 16. Solubil, da. Mamă, unde s-a dus? Cine spre tine? Bă, dar toți peștii trec spre tine. Păi, de acolo pleacă. De acolo pleacă și mecheria? Da, vreau. Îl aducem ca la feeder, să nu-l ridicăm din masa apei. Particularul. Peștele cu numărul 2, ia uite-l. Oho, frumos! Da, da, trage spre tine prostul. Să vedem dacă e pe dedesubt sau pe deasupra. Pe dedesubt. Deci? Dacă auzim piu, știm că ceva nu e bine. Mamă, și trebuie să mă duc până acolo. Oh, și mai rău? Da, bravo. E mai rău ăsta.
croco. Hai. Pentru asta am venit. Dragilor, dacă tot v-am prins aici, nu uitați să apăsați din nou pe butonul de like. Uite, mi-ai spate. E nici asta foarte mare. Nu vei mai rău. S-a încasat. S-a încasat baboi mare. Ei, mai măricel, nu? Pornim senzorul. Scuză-mă, bulimie. Ce primesc aici? Mai măricel, nu? Hai mă, că trebuie să schimb lansetele. E frumos baboiul ăsta. E vreo 3 kg. Ia uite ce a pupat. A pupat croco. Că n-are absolut nicio scăpare de la cărligele astea. A mai fost înțepat? Uite-te. Absolut deloc. Cam jegos un pic peștele, dar n-are nimic. Un ciortonel pe la vreo 3 kg. E mascul. Cam așa. S-a căcat. Iertați-l. De la emoții n-am mai fost prins niciodată. Are lapți. Eu vorbește cu noi. Îți place croco? Îi place croco. A scăpat, aia se întâmplă. Și ce trăsătură frumoasă avem. Da, ați văzut, dragilor, de pescuim. Exact la căsuță, în dreapta, în stânga ei. Bogdan pescuiește paralel cu malul, a avut și el un drop. Dar nu a vrut. Cam videoclipul de la Polcești. Eu nu înțep pe drop. Revenim cu următorul. Dragilor, a venit momentul să vă arătăm și cum facem un bag. Bineînțeles, ca să prindem baboi mari. Îl face Bogdan, că eu o să trebuiască din păcate să-l filmez. Ia, alegeți montura. Avem două monturi aici pe mal. Una cu cărlic de 10, papanică. Ia, fă cu aia cu cauciuc, că trebuie să schimb papanică. E pula ceva. Puțină nadă la fund, ca cărligul să nu înțepe punga solubilă. Ia să zic punga PVA. Așează cărligul. Pac, prindem firul aici. Foarte frumos. Și băgăm nadă. Pe urmă cu plumbul tapetează un pic să-l facă cât mai aerodinamic și cât mai Compact. strâns, cât mai compact, da. Și acum am umplut până la nivel cu mix de bag. Cam așa arată. Scoatem încărcătorul. Învârtim puțin. Și acum ar fi fost bună o linguriță sau ceva de genul. Noi avem bancă. Batem un pic bag-ul să-l compacteze la maxim, să fie cât mai aerodinamic. Bine, nouă nu ne trebuie, dar în pescuitul la distanță de peste 120-130 de metri e important să fie cât mai strâns. Acum apelăm la salivă. Învârtim în tensiune. Da, pe tija plumbului avem un plumb de 60 de grame. Pac. Acum colțul. La fel, un pic de salivă pe degetul mare și lipește. La fel face și în partea cealaltă. Lipește și în partea Mie îmi place cealaltă. să lipesc și marginile astea. Mai îl strângem puțin. E gata de dat la apă. Pentru a prinde un crap capital. Se și aude. Vă pup, dragilor. Scurt update, e ora 12. De la trăsătura aia, cred că de la 11 sau 10 jumate, cam așa era ceasul. Da, în fine trece și un avion. N-am mai avut nicio trăsătură. A schimbat Bogdan lansetele. A schimbat locația. El, v-am zis, pescuiește pe aici, pe lângă mal, pe lângă standul lui. Acum s-a dus repede până la magazin și se întoarce. Are o lansetă aici mai aproape, 3 și 2 urcat un pic mai sus. Și eu avem acolo baboiul ăla de 3 kg băgat la sacoșă. Da, e una, vedeți, nu știu dacă se vede pe camera acum să mișcă căsuța. E una dată în stânga la căsuță,
practic una în dreapta și una un pic mai în dreapta. Acum nu rămâne decât să așteptăm. Cred că peste o oră, la ora 1, o să schimb iar toate lansetele dacă nu am nicio trăsătură. Eu sper să le schimb cu tot cu pește, gen când trage. Nu uitați, Croco Carp Team, Croco Baits. S-a pus o gâză pe față, calitate înainte de toate. Dragilor, vă pup. Abia ce am schimbat lansetele. Mă scuzați că sunt în ipostaza asta, dar e foarte, foarte cald. Am avut un ran agresiv. Pare să fie ceva micuț. Vedem acum, sunt tare curios. Mă caută, cine mă caută? Ran de ciordan. Încă un babuiaș. Nici n-a apucat să topească begul. De ce ai venit acum? Că nu mai am beguri făcute. E la begul ăla pe care l-am făcut eu în videoclip. Haha. Asta e fătat azi noapte. N-are un kill, cred că are, dar e lovit rău de tot la coadă, vezi? Nu știu ce-o fi pățit. Îl băgăm la sacoșă. Cred că mai bine îi ținem pe toți până la final și vedem ce am prins. Da. Asta mi-i place. O, că oricum tu nu mai pleci acasă. La el sau la tine? La mine. Cât am bulimie? 3-0? Ce se aude? 3-0 la tine acasă? Dragilor, pe ultima 100 de metri, ultimele 30 de minute în care Bogdan s-a dat aproape bătut, a strâns 90% din echipament și mai are decât lansetele pe mal cu frâna slăbită. Am avut un ran agresiv. Tot pe beg, tot la căsuță, în stânga căsuței. Haideți să vedem peștele cu numărul 4. Ar fi trebuit să fie 5, dar am avut și un rateu. Asta îi se întâmplă. Să sperăm că putem să-l aducem pe mal. Poate e ceva mai măricel. Încheiem vlogul cum trebuie. Am pus salteaua la uscat, am pus minciogul la uscat, am pus... Nu mai filmau acolo, că e dezordine. Nu are nimic. Stăteam, ne relaxam și iată că a plecat baboiul. Asta nu mai dau la apă, e clar. Rămâne pe mal. Și mai rămân două lansete în joc să vedem ce o să fie. Poate mai pleacă ambele în ultimele 30 de minute. Nu, că l-arunc în cârlă. Ce luat, tramvai? Da, am luat un tramvai. Particular. Are peștele meu. Cum ar fi să fie la una dintre monturile mele? Ar fi ceva. Că, ce credeți, dragilor? Cu toate că nu se vede absolut nimic în față, e o agățătură care... ce este, mă? E micuț. E pește. Mă bas cu pești de jumătate de kg, nu ți-e rușine. Măcar de mă băteai și tu cu de aia de 10 kg. Nu mai e tramvai. Al meu, mă. A scăpat de firul ăla. La tine vine. Hai mă, vină cu a. Sac. Și l-am luat. E frumușel, e frumușel, e frumușel. Croco Carp Team, mă scuzați că iar sunt fără tricou, dar v-am zis, cald, una alta. Din păcate, o să recurg la ceva ce nu voiam să recurg, pentru că saltaua e la uscat. Dragilor, nu faceți cum fac eu. E absolut greșit să punem peștele pe jos. Pe ponton la odihnit. Mai ales pe ponton sau pe pietri sau pe un substrat tare, măcar stăm pe pământ aici de bucată moale. A fost primul și ultimul lui drill. În ciortanel. Asta e distracție pe lacul dinamic. Din păcate doar atâta, doar de atâta avem parte. A dat să se zbată. Papa Croco. Ia uite și cum e asta. Croco Carp Team, Croco Baits, calitate înainte de toate. Aici avem 2 kg de nadă. Gata, dragilor,
și partida pe lacul Dinamic alături de tovarășul meu Bogdan, care aici și-a luat bătaie. De data asta, dar mi-au revanșa. Dar să nu credeți că eu nu mi-am luat bătaie. Avea 2-0 până astăzi, când are 2-1 și s-a schimbat scorul. Ați văzut și voi, dragilor, am fost pe standul 13 și 14. Ne așteptam la ceva mai mult, la mai mult pește, dar asta e. Și știți, dragilor, cum e vorba, nicio zi nu seamănă cu alta la pescuit. Asta e. Bogdane, ai vreun cuvânt de spus? Da, promit că mi-au revanșa și o să câștig. Și Bulimie, îți urez felicitări pentru concursul de astăzi. Mulțumesc, Bulimie. Și baftă! Mulțumesc din tot sufletul. Dragilor, pentru încheiere, nu uitați să apăsați pe butonul de subscribe și pe butonul de like, pentru că 95,8% din persoanele care vizionează acest videoclip nu sunt abonate la canal și ar fi o susținere enormă pentru canal dacă vedem că vă abonați și dacă sunteți primii care vizionați și, bineînțeles, apreciați videoclipul. Ca de obicei, nu este nimic obligatoriu. Transpir un pic că e destul de călduț, bine, am strâns și sculele pe aici, acum trebuie să le cărăm înapoi. Pur și simplu este o mică susținere pentru canal, faptul că dați subscribe și faptul că dacă apăsați pe butonul de like vedem ce fel de conținut vă place vouă să urmăriți. Și, dragilor, în încheiere vreau să vă zic Croco Carp Team, Croco Baits. Calitate înainte de toate. Și până data viitoare, dragilor, fire întins. Și baftă! Baftă! Croco Carp Team, Croco Baits. Calitate înainte de toate.